Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Da, suntem în sezonul rece, suntem în sezonul de repaus vegetativ, dar astăzi voi face un videoclip despre secretele altoirii. Pentru că de foarte multe ori am fost întrebat care sunt factorii de care trebuie să ținem cont atunci când altoim un pom, astfel încât noi să avem un succes garantat. Și într-adevăr, trebuie să ținem cont de anumite aspecte, de anumiți factori și trebuie să procedăm corect pentru a reuși să avem o rată de prindere mare și un succes garantat în această activitate. Și despre asta este videoclipul de azi. O să vă prezint exact cum se procedează și de ce anume trebuie să ținem cont, astfel încât succesul nostru să fie garantat, să putem face această procedură, iar fiecare dintre dumneavoastră, indiferent de tehnica de altoire pe care o folosiți, să puteți face același lucru și să reușiți să altoiți orice tip de pom. Iar pentru început o să recoltez câțiva lacom din acest măr pentru a vă putea detalia acest lucru. O să folosesc unii mai groși, care oricum îi tăiam în sezonul de curățare al pomilor și haideți să vedem despre ce este vorba. Dragii mei, să începem cu primul factor, care consider eu că este cel mai important. Pentru a vă demonstra acest lucru și pentru a vă explica despre ce este vorba, am nevoie de două secțiuni care să copieze pur și simplu altoiul și portaltoiul. Să spunem că acesta va fi portaltoiul, iar undeva mai sus vom lua altoiul. Deci, acestea două. Lăsăm pe acestea deoparte și voi lua altoiul, căruia îi voi face o secțiune. Indiferent de tehnica pe care o folosiți dumneavoastră, despicătură, copulație semiperfecționată și așa mai departe, toate principiile duc în acest loc. Pentru a vă putea explica mai bine, vă voi face o demonstrație imediat. Deci, exact cum vedeți dumneavoastră aici, eu am făcut o pană. Acesta este altoiul. Să spunem că facem o altoire în despicătură. Ce este foarte important este cambiu. Totul se rezumă la cambiu. Și anume partea verde a altoiului, cât și a portaltoiului. Dacă vă răcâi puțin coaja acestei ramuri, vom ajunge la cambiu. Cambiu este această parte verde care se află imediat sub coajă și este partea vegetativă a unei ramuri capabilă să se regenereze și anume să repare rănile. Dacă ea va suferi o rană, o deteriorare, o acțiune mecanică, ea va fi capabilă să regenereze această rană, în termeni științifici se numește calusare. Ei, aici este tot secretul și cel mai important factor, și anume potrivirea acestui cambiu atât la portaltoi cât și la altoi. Cu cât ele se potrivesc mai bine, și imediat o să vă detaliez, cu atât rata de prindere a altoiului este garantată. Iar acum o să vă detaliez imediat. Să presupunem că acesta este portaltoiul și vom face o altoire în despicătură, după cum vedeți, iar acesta este altoiul. Vedeți că o parte este mai groasă, iar una mai subțire. Partea cea mai subțire spre interior, iar partea cea mai groasă spre exterior. Exact cum se vede aici. Lăsăm o parte pentru calusare, iar noi trebuie să avem grijă ca acest cambiu să fie perfect aliniat. Cu cât este mai perfect aliniat, verde pe verde, cu atât altoiul are șanse mai mari de prindere. Bineînțeles că acest spațiu îl puteți umple cu mastic, cu pământ sau cu ce doriți dumneavoastră și cam acesta este principalul factor care ține de prinderea altoiului. Să potrivim cambiul portaltoiului cu cambiul altoiului. Verde la verde. Exact cum se vede și aici. Foarte ușor, nu? Ați văzut? Acesta este principiul, este cel mai important factor în procesul de altoire. Atâta timp cât dumneavoastră
respectați acest principiu și potriviți cambiu la cambiu, adică partea vegetativă verde de sub coajă este aliniată perfect, cea al toiului cu cea a portaltoiului, succesul va fi garantat. Cel de-al doilea factor, pot spune eu, la fel de important, este etanșarea acestei răni. Aici unde a avut loc această operațiune, noi trebuie să etanșăm cât mai bine, astfel încât să nu intre aerul. Puteți folosi pastă, puteți folosi bandă izolatoare, puteți folosi folie alimentară, puteți folosi mastic sau orice altă soluție. Eu sunt adeptul bandei izolatoare și imediat o să vă detaliez cum procedez și o să vă arăt și focalizat, să vedeți cum s-a întâmplat acest proces, pentru că acestea, spun eu, etanșează perfect și nu intră aerul. Majoritatea o vor folosi invers, cu partea care nu se lipește spre coaja pomului, dar n-am întâlnit dificultăți atâta timp cât eu am folosit-o invers cu partea care se lipește. Și exact cum vedeți aici, și am spus cel de-al doilea factor, este foarte importantă etanșarea acestei răni, atât să nu intre aerul, cât și să fie strâns pentru a face cât mai bine acest contact între altoi și portaltoi și între cele două zone pe care le-am aliniat. După ce ați etașat perfect această bandă izolatoare, orice ați folosit dumneavoastră, veți etanșa și partea superioară, la fel cu orice material doriți dumneavoastră, pentru că și pe acolo poate pierde destulă umiditate altoiul. Și dacă dumneavoastră ați respectat aceste două principii pe care vi le-am spus eu, dacă portaltoiul suportă altoiul, dacă această acțiune a avut loc în perioada de altoire, dumneavoastră cu siguranță veți reuși să faceți această altoire și succesul va fi garantat. Haideți să vă detaliez și cum s-a procedat aici. Deci, după cum vedeți, etanșarea este una perfectă, atât în zona îmbinării dintre portaltoi și altoi, cât și în vârful altoiului. Același lucru ar trebui să-l faceți și dumneavoastră, indiferent de materialele folosite. Dragilor, în afară de bandă izolatoare, eu nu v-aș mai recomanda să folosiți decât folia. O procurați ușor, o găsiți la magazin, o găsiți la soluri mai mari, o secționați așa cum am făcut eu aici sau folosiți folie special pentru altoit. Este rezistentă și etanșează perfect. Eu nu sunt adeptul celorlalte substanțe, pastă de altoit, mastic sau cele tradiționale cu zmoală și cu pseu sau cum se folosea pe timpuri, deoarece există posibilitatea ca acele substanțe să se prelingă, să se scurgă în zona de îmbinare a celor două părți vegetative ale altoiului și al portaltoiului și astfel nu veți mai avea randamentul scontat. Acestea fiind spuse, eu vă doresc tot binele de lume și nu uitați că practica este mama învățăturii. Nu vă reține nimic, să faceți practică și astfel dumneavoastră veți reuși să altoiți dacă respectați cele două principii pe care vi le-am expus în acest videoclip. Toate cele bune, v-am pupat și să ne revedem cu bine la următorul videoclip.